Bun venit la un nou episod de Rise of the Tomb Raider. Cum mai știți, am rămas aici prin Siria. E cald, deși cald. S-a prăbușit mașina pe acolo. A explodat. Deci haideți să înaintăm. Stai că am amețit. Văd că... Haideți să înaintăm. Putem face... Stai că cade pe stâncă. Hai înainte. Dă-i înainte, că poți. Ieși aici, distră cu mine. Mai asta zici? There was something in Dad's research about this. It was said the Prophet's tomb was hidden in the cliffs above one of the forgotten cities. Legend speaks of an oasis where the Prophet was laid to rest. Acum în stânga, dreapta. Uh-oh. Sus. Gata, și aceeași exploratoare și din ăla cu insula? Da, e singura exploratoare. Bine, se schimbă echipa. Ah, wow! Nu știu cum e construit? Could this really be it? Hai că am intrat înăuntru. Apă. Mereu e apă aici. O miniță albastră. Ce loc interesant. Film. Și salvează. Some kind of marker. Can't quite Schimb, make out sigur? the translation. Nu vreau să se vadă un pic și povestea. This word. Dacă explici tu ce e aici? Știi că e o chestie, dar nu mă știu exact. This is it. O să fie scurt episodul, zic eu. Dad was right. Știu că vorbește și atâta, gata. Despre profeție. Uite-te, te rog, mesaje. O spun. Uite o pictură. Okay, he's shown here performing healing miracles. Dad's notes mention this. Cred că să mă duc la fiecare. Să vă zic, să vorbească. It's the Prophet, speaking with a foreign army. He convinced them to lay down their weapons. These are the miracles of the Prophet of Constantinople, unjustly murdered by order of Trinity. Ce? My Greek is still a little rusty, but it's pointing to something hidden Am apă. nearby. I'll mark down the locations. Bine. Hai, ce fain, am apă. Asta, da. Uite așa în Siria. Sunt și eu prin Siria pe aici. Uite încă o poză. He led his followers through the desert to the oasis. Tot prins mesaje, văd că. Oh. Niște pietre blocate. Hai că aveți o idee. Lovește. A secret entrance. Lovește. Lovește. Da, am reușit. Trebuie să trec pe aici. Ce mină, wow! Ce loc! Nici pe aici nimeni nu știe, cred că, de locul ăsta. If only Dad could have seen Singurul this. care a găsit așa ceva. Și acolo trebuie să ajung. Mai bine de știut. A, uite! De două ori. A, pe aici. Urc. Merg pe pod. Și hai că reușesc. Elicopter. Se pare că totuși știe cineva de lucrul ăsta. Oh no, they're already here. Got to get inside. Tu nu se dărâmă pe aici, serios? Oh, chiar da. Am reușit. S-a dărâmat totul, dar am reușit să activez. Asta contează. Adică s-a venit. E bine.
Așa, gata. Mi-am dat seama. Așa o să dreapta. De cât timp filmez? 5 minute. O să încerc să postez cât mai multe episoade de pe Xbox și să... Dacă vă place să dați like și să vă abonați. Ce s-a întâmplat? Da. Ah, bine. Oh, câte cări de-astea. Am găsit un oraș între mulți prin Siria. Câte pânză de pe jur. Câte de-astea antice. Serios. S-a dus lumina. Damn it. Come on. Oh. Schelet. E mie, ce e asta? Și o grămadă de scorpioni. Prea mulți scorpioni. Prea mulți scorpioni. Hai, mă să sparg. Fost. Ah, mii, altul mării, schelete, ce fi. Nici nu știu. A battle Da, here. interesant. Armed soldiers against religious Arată pilgrims. interesant. The Order of Trinity. Oh. Ce? Fain. Damn it. That was too close. Da. Văd că sunt capcane pe aici. They're blasting their way in. Deloca bună. Știam eu că nu bună. Am căzut, da. Uite așa. Nu, am vrut să știe cum filmez pe Xbox. I-au zis că... Ai auzit și tu doar. Da, de zis. Da, încă filmez, știu. Let's hope this works. Și 7 minute. Uite, hai să mă usuc un pic. Am udat tot. Topogan. Hai. Nu se mai poate. Bine, se poate că se poate. Hai, repede. De ce a pus ca să... Păi bă, bine. Spune bine, locul ăsta plin de apă. Și mulți se plâng că nu au apă aici. Ajung sus. Da, cred că o să vedem ce e după ceasa aia în episodul viitor. Dacă v-a plăcut să dați like, să vă abonați. Cred că o să încerc să trec în episodul viitor de ceață. Deci,